dansul de la stat. De fapt, asta este o corelativă, dacă vreau să vă dăm seama probabil. Și se dansează exact, am pus în cele exact așa, cum se dansează în satul nostru. Un gen de artă mai este probabil și interpretarea la fluie. Noi suntem departe de fi școală muzicală, suntem cu niște copilași de la sat care facem atâta cât putem. Dar copiii încearcă și ei să pătrundă în arta fluieracului, a fluierului în general, ca instrument muzical, care ne caracterizează ca popor și ca artă. Și atât, în acest context vreau să prezint patru fluieracului. Mai avem doi, dar sunt bolnavi din păcate, care nu vom prezenta o piesă instrumentală, o piesă foarte frumușică, dar vreau să spun că ne bucurăm de faptul că acești copilași încearcă să pătrundă în frumoase sunete ale fluierașului. Poftim două ușoară.